Uitați ce loc am găsit să punem căștile, Doamne, gecile. N-am avut altundeva unde... Nu cred. Urmează să facem stânga, o luăm spre Transrarău. De aici încep și serpentinele propriu-zise, urcare de 10%. Uite pietrele, Doamne, în față. Ce fain e cu Transalpul, fără cutiile laterale, fără încărcătură. Oficial am ajuns în Palma de Mallorca. Aici, în Bucovina. Oricum e frumos și drumul chiar e fain, deci v-am zis. Bună dimineața! De unde? Din Vatra Dornei. Vă salută dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert Și Yasmina. și astăzi deja este ziua 7-a pe drumuri prin România, când testăm Formula Trio. Și astăzi mai este o zi specială, deoarece acum un an am plecat în aventura din Norvegia. Cea mai mare tura noastră cu motorul până în prezent, de când suntem noi motocicliști. Da. A fost o tură de aproape 2 luni, aproape 13.000 de kilometri, superb. Foarte fain. Și uite că luna asta, iulie, poate să repete istoria și reușim. Dacă toate merg bine acum, că asta de fapt e o tură de test, testăm Dubiță, remorcă și Transalp. Dacă totul merge bine, revenim acasă, mai muncim câteva zile, mai finalizăm niște proiecte și plecăm. Dar până atunci, unde plecăm astăzi? Astăzi plecăm unde? La pasul Transrarău și mergem la Ciumâna sau ceva de genul, unde e La Palma. Și după aia venim pe Mestecăniș, ceva de genul, venim înapoi. Dar astea doar cu motocicleta, numai cu Transalpul. Da, cu motorul. Dubița rămâne la relax astăzi. Exact. Și mâine rămâne relax. Hai să despachetăm motorul, să-l dau jos de acolo, să ne echipăm, să ne pornim la drum. E trecut puțin de ora 9, e vreo ora 9:20. Ne oprim un pic la Lidl, să ciugulim ceva rapid numai și am plecat. Haideți cu noi, că o fi faină. Nu cred. Ce-am mărit? Mă las să te mângâi? Păi nu mașină. Uitați ce loc am găsit să punem căștile, Doamne, gecile. N-am avut altundeva unde... Bun. Na bun, hai să începem coborârea de aici din pădure, unde am urcat noi ieri cu Dubița. Am avut aici chiar ultimii metri așa neasfaltat cu pietriș. E o coborâre de 1,7 km până la Lidl. Acolo suntem noi, de fapt, sus. Hai că oprim aici la containere să ne lăsăm gunoiul adunat de ieri. Uite, poți băga aici în primul ăsta, uite așa. Perfect. Mergem și la Lidl să reciclăm.
Avem niște sticle. Aici voiam să vă arăt data trecută, când am intrat cu dubița, ce intrare îngustă, clandestină avem la Lidl înăuntru. Uite aici ce intrare. Când am venit cu dubița chiar mă n-am găsit loc și acum uite-te ce pustiu e. Mergi la reciclat, zici, nu? Cu alea. Că-s chiar aici. Uite aici înăuntru. Am oprit la o cafea aici la Five to Go, în Vatra Dornei. Să-și înceapă Iasmina ziua cum trebuie. O cafea faină. Și ce-i fain? Se poate merge aici în spate la umbră. Uite ce loc e aici. Terminat cu cafeluța, am mâncat o pogăceauă. Și acum uite ce fain e centrul ăsta vechi. Noroc! Centru vechi din Vatra Dornei. Interesant. Pe astăzi avem un traseu de aproximativ 170 de kilometri. Fi interesant și aia. Și aici numai din astea de noroc, jocuri de noroc, pariuri. Ca peste tot. Alea și farmaciile. Nici bine nu am ieșit din Vatra Dornei, am făcut vreo 12 km, ceva de genul și avem primul semafor de drum în lucru. Dar ce am mai vrut eu să vă zic, vreau să mulțumesc foarte frumos tuturor celor care au comandat și au cumpărat CarPuride prin linkurile puse la dispoziție în descriere. Sunt linkuri de afiliere cu cei de la CarPuride și au folosit codul de reducere LUCI50 pentru 30% reducere. Mulțumesc că ne ajută în călătorii și în viitoarele proiecte. Am ieșit din Rusca. Și uite aici lumea lucrează la un pod. Avem temperatura ideală pentru a merge cu motocicleta, 25-26 de grade. Aici, acum în 200 de metri, urmează să facem stânga, o luăm spre Trans-Rarău. Uite, cabana Rarău, Pojorâta. Trecem aici peste apă. Nu vine nimic din față. Mănăstirea Rarău. În Chiril. De aici începe urcarea. Acolo sus deja se văd pietrele Doamnei. Două pietre așa, puc, ieșite în afară. Mai un pic și ajungem și acolo. Mai avem 6 km până la un punct de belvedere ce îi dat la noi aici pe hartă. De aici încep și serpentinele propriu-zise. Urcare de 10%. Uite ce frumos, ce pitoresc. Foarte fain. Uite ce zonă împădurită. Wow, ce bine arată. Wow, aici e un pic îngust. Avem o piatră imensă. Suntem pe urcare. Au început mașinile de Cluj să coboare. Am prins vreo 3 mașini de Cluj până acum. Îs plin de table din astea pe copaci cu zonă frecventată de urși. Dar aici clar e traseu de motori. Aici n-aș veni cu dubă, cu remorcă, cu din astea, no. Doar îți bagi joc de dubă și nicio plăcere. Așa da, cu motorul e superb. Cum stau copacii căzuți peste drum. Câmpul lung moldovenesc, încă 16 km.
Urcăm constant. Mai avem 2,5 km până în punctul ăla de belvedere. Uite ce fain au pus aici oglinda asta să vezi dacă e cineva după curbă. Ingenios. Și să deschide peisajul. Uite acolo văcuțele în dreapta, sus. Au ieșit la păscut. Uite-le, mă, ce faine îs. Și undeva aici ar trebui să ne apară punctul de belvedere, dar nu este nimic. Mai mergem un pic. Uite, aici e ceva. E și un bus oprit. Și o poartă din asta de control de înălțime. Uite, Alpin Rarău, 1 kilometru, ce tare. În dreapta. Cabana Rarău. Am venit totuși 1 kilometru până la Cabana Rarău. Dar de aici e capăt de linie, nu cred că se mai poate merge mai departe. Uite, facem aici poză cu pietrele. Uite pietrele doamnei în față. Aici capăt de linie. Am urcat și până la cabană, am luat numai 2 cadre și coborâm. Uite, ăsta e punctul de belvedere. Într-adevăr, se vede destul de frumos. Că suntem cam în pant aici. Uai, și nu prea pot să țin motorul. Dar se vede fain. Un pic mai în față dacă mergem. Să văd, cred că pietrele doamnei în spate. Uite ce bine arată. Uai, ce fain e peisajul. Super. Și acum avem numai coborâre până jos. Și de aici mai avem 50 de kilometri până pe pasul Ciumâna, la Palma. Uite ce coborâri faine. Superb în jos, superb. Coborâm spre Pojorâta, încă 12 km de aici. Și aici, în dreapta noastră, acum vin numai ace de păr. Nu le-am numărat câte îs, dar sunt destule. Din astea, așa cu a doua. Uite câte îs aici pe hartă. Ai, ai, ai. Uite, acum vedeți fain câte îs. Gata și cu coborârile. Suntem jos în Pojorâta. Și urmează să facem dreapta. Chiar aici, acum, în capăt. Îmi arată dreapta Transrarău. Drum județean 175B. Trecem calea ferată. Avem un Profiloco. Încă 40 de kilometri până sus pe pas. Noi tot am spus azi pasul Ciumâna, pentru că are logică. Dar de fapt se numește Ciumârna, pentru că este de la localitatea Ciumârna. Uite, câmpul lung 7 km. Dar sincer sună mult mai logic Ciumâna, pentru că este la Palma. Așa că am botezat noi toată zona și pasul. Părăsim drumul principal. Uite, noi facem stânga spre Rădăuț Sadova sau Sadova. Ăsta oare să fie aceeași Sadova unde erau ăștia, Leana și Costel? Nu, ei erau parcă de acolo, din sat, dar nu știu cum se pronunță, Sadova sau Sadova. Uite.
Și un sens giratoriu strategic de comuna Sadova, cred că Sadova e. Stațiune turistică de interes local spre Mocănițe, auzi tu? Da, pare cam mare localitatea, probabil că mai este și o altă Sadova, ceva mai retrasă, mai sătuleț. Noi de fapt acum urcăm până sus pe pas, pe Ciumârna, stăm un pic pe acolo, facem niște cadre și venim înapoi. Nu vrem să mergem până la Sucevița, că nu mai avem pe unde să venim înapoi. Ar trebui să facem o buclă prea mare, s-ar aduna prea mulți kilometri și timp. Așa că urcăm pasul, mai avem 35 de kilometri și venim fix pe drumul ăsta înapoi. Și undeva trebuie să găsim să și mâncăm ceva. Poate este chiar sus pe pas, cine știe, un langoș, un ceva, orice. Wow, ce urcări faine încep aici. Cred că vedeți și voi deja pe Carpuride. Superb și peisajul, chiar e frumos. Drumul deocamdată e foarte bun. Să vedem cum o să continue. Omul are încărcătură 2 tone. E plin cu apă, sau cu cine știe cu apă, nu cred că e apă acolo înăuntru, dar bidoane din alea de lichid. Mersi frumos! Ce fain e cu Transalpul, fără cutiile laterale, fără încărcătură. Așa goi. Putem un pic să savurăm momentul. Foarte fain. Iuhu! Așa da! Îi mai ardem un pic bujiile. Uai, ce frumos se vede! Uite aici surorile. Ce fain e drumul! Chiar e ce trebuie. Și de aici, după ce ne întoarcem, o să mergem pe pasul Mestecăniș. Am înțeles că ar fi frumos și pe acolo. Da, adevărul e că cei care locuiesc în zonă au pe unde să-și facă niște plimbări drăguțe. Dar cum spuneam, de la noi din Arad, parcă ne este mai practic să o luăm încolo, spre Austria, spre Alpi, spre Dolomiți. Nu că nu ar fi frumos și pe aici. Doar că ieșind așa în afara granițelor și fiind nevoit să te descurci, cumva bariera limbii, a banilor, alte reguli și așa mai departe, te dezvoltă și pe tine personal. Plimbându-te doar în România, cumva te limitează. Pentru că ești în zona aia de confort, tot știi, orice mi se întâmplă, mă înțeleg cu omul, scași acasă, las că sun pe un prieten, vine după mine. Deci cumva stagnezi tu ca și om. În momentul în care începi să faci călătorii mai lungi de mii de kilometri în afara țării, cumva te perfecționezi, ca să vorbim așa în termeni științifici. Dar de frumos, cu siguranță e frumos și la noi și ai ce să vezi. Cred că poți să te plimbi 2 ani de zile, 2-3 sezoane și încă ai ce vedea și ce descoperi. Am vrut doar să vă rog pe toți cei care reveniți și vă uitați la clipurile noastre de YouTube, cum apare în statistici că nu vă abonați. V-aș ruga frumos, dacă tot vă uitați la clipuri și vă place ceea ce facem, apăsați butonul de subscribe sau abonare. Este gratis și vă ajută și pe voi să fiți notificați când noi postăm ceva nou și ne ajută și pe noi să creștem. Mulțumim frumos!
Uite că avem o porțiune de asfalt nou și mai avem 12 km până sus pe ce aici? Ciumârna. Uite ce fain lucrează băieții. Acum ori dungat, ori dat cu vopsea. Că miroase foarte tare a cauciuc. Bine că se dezvoltă zona. Cel mai important pentru asta, clar, sunt drumurile, să ai acces, să vii cu plăcere să te plimbi aici. La cum pare, asfaltul ăsta proaspăt turnat duce până sus pe pas. Că mai avem doar 6,5 km și asfaltul ăsta nou deja e de când mi-am arătat 12 km până sus. Am vorbit prea repede. Uite, aici s-a terminat. Oricum, drumul e foarte bun. Uite, chiar și ăsta care nu-i recent turnat. E foarte fain. Sau, uite, după curbă, iar asfalt nou. Deci bine de știut. Că vreți să veniți perioada următoare să faceți pasul Ciumârna la Palma, aveți asfalt nou-nouț. Uite ce bine arată. E chiar fain făcut, e calitate bună. Urmează să fie dungat. Ați văzut că băieții jos acolo în localitate deja dădeau cu, cum îi zice ăla, așa, cauciucatul ăla. Urmează acum niște urcări. Facem stânga și dă-i și urcă. Ce fain așa pe drum, impecabil. Uite ce poartă din lemn. Nu pot să-mi imaginez de cât timp au lucrat aici la drum, dar foarte tare. Că-i făcut totul nou. Încă nici nu a apucat să se murdărească de la roți asfaltul atât de proaspăt. Probabil chestiune de zile. Mai 4 km până sus. Sper să găsesc ceva de ciuguleală, că mi-e foame un pic, am mâncat numai o pogăcea azi dimineață și imediat e ora 1 deja. Și în 500 de metri ajungem la Palma. Și să știți că drumul proaspăt asfaltat e până aici la 500 de metri de vârf. Deci foarte tare, băieți, felicitări, nu știu cine s-a ocupat, ce consilii sau ce județe, dar bravo! Apropo, Palma e acolo sus și trebuie să mă întorc să mă duc acolo. Hai să ne băgăm aici peste pietre, mai încetuți. Uită-mă! Oficial am ajuns în Palma de Mallorca. Bun, pauză. Uite ce bine e șa de Transalpului aici. Să stea sub palmă. Am ajuns la Palma de Mallorca, aici în Bucovina. Oricum e frumos și drumul chiar e fain, deci v-am zis, dacă vreți să veniți în perioada următoare, astăzi este 3 sau 4 iulie, oare? 3 iulie. 3 iulie, deci să știți că în 3 iulie, acum finalizau de dungat drumul. Deci dacă voi veniți din 5, 6, 7 încolo, o fi perfect. Da, frumos. Iar aici mergem imediat să testăm, cred că un langoș. Scrie Kürtöskalac și arată și langoș. Ne satisfacem un pic poftele cu un langoș cu un pic de cașcaval și cu gogoș cu fructe de pădure și ciocolată albă. În tura asta am mâncat numai dulciuri, plăcinte, langoș.
Da, și vreți să vă zic că acolo lângă îs și mici și cărnați și mai tentant, dar trebuie să dăm jos din burtă. Așa, pe buget. Cum ne place nouă și cum ne permitem. Corect. Ca să fim cinstiți. Uitați aici peisaje. Băncuțe din astea faine. Acolo este și o hintă făcută, dar e plin de copii, acum nu mergem să-i deranjăm. Da, corect. Ne facem aici o poză și mergem înapoi la moto. Gata, am lăsat ciumârna în spate și de aici numai înapoi acum, pe pasul Mestecăniș. Bine, până acolo mai avem, deocamdată mai mergem vreo 40 de kilometri înapoi pe unde am venit. Oricum e fain un traseu pe care îl faci într-o direcție, să-l faci și invers. Că e complet altceva ca peisaj, ca urcări, coborâri. Da, uitați, vedeți drumul nou de unde începe? Fix 500 de metri de la pas până aici, uite. Și până jos în localitate, vreo 12 km, e asfalt nou. Și apropo, de acolo de sus, de unde am mâncat langoșul și găgoșii, se vedeau în zare și acum se văd, dar clar pe cameră nu-i vedeți, acolo îs pietrele Doamnei, după nu știu câtele rând de dealuri, de munți. Am venit ceva de acolo, până aici. Suntem în Vatra Moldoviței și am văzut când am venit încoace o spălătorie. Uite-o asta. Valcan Self-Wash. Hai să-i dăm o spălare la Transalp. Cât am? 5 minute? Și uite că am făcut și cei aproape 40 de kilometri înapoi în Pojorâta. Mai avem ultimele curbe aici. 4,5 km și ajungem acolo undeva, mergem aici, coborâm și mergem acolo undeva. Astea sunt ultimele serpentine. Ce frumos e punctul ăsta de belvedere aici, uitați-vă. Wow! Ce fain să vede încolo. Aici este și un punct de oprire, o parcare. Am ajuns înapoi la sensul giratoriu ăla din Sadova sau Sadova. Înapoi la drumul mare. Și aici, imediat, ajungem la intersecția aia de unde noi am venit de pe Trans-Rarău. Doar că nu mai facem, bineînțeles, stânga, ci mergem cum duce drumul, puțin la dreapta. Aici deja ne arată indicatorul cum ar veni înapoi de Chiril Rarău. Noi trebuie să ținem dreapta, că de aici am ieșit noi. Mamă, ce era să-l iau ăla cu camionul. Așa e că nu te asiguri la ieșire. Cel cu mașina neagră nu s-a asigurat și eu ieșit în față la cel cu camionul, care bineînțeles nu vinea cu 30-50 la oră cât ne arată pe hartă, ci bineînțeles că a venit cu 70-80, că așa se circulă în zonă. Rar vezi mașină care pe localitate cu limită de viteză maximă de 50 să circule mai puțin de 70. Rar. Și ne mai dă încă 36 de kilometri până la Lidl-ul din Vatra Dornei. Uite, trecem râul Putna. Avem indicatorul în față, Vatra Dornei,
34. Dej 180, de acolo am venit noi din direcția aia. Încep urcările pe Mestecăniș, doar că nu prea putem înainta, că cei cu tirurile fac raliu între ei. Hai că s-o trasi, ok? Iuhu! Îi dă bine asta cu tirul roșu. Poate e motorist omul, s-o crezut pe curbe. Ce fain e lat. Bun. E fain, mă, e fain. Aha. Interesant. Asta e vârful, iacă-te-l. Gata. Am trecut de el, nici nu oprim. Mergem mai departe. Hai, ce frumos! Țara dronelor! Bine că nu-i țara dronelor, că dronele sunt interzise. Că țara dornelor scrie acolo. Primul grup de motocicliști pe care îi vedem, foarte slab cu ei. Cred că am văzut în total 3 sau 4 motocicliști de când ne plimbăm. Mă mir că totuși deja e luna iulie, luna concediilor. Vreme bună, drumuri faine, zone superbe și foarte puțini motocicliști. Noi în foarte scurt timp ajungem înapoi în Vatra Dornei. Este un petrom chiar la intrare, aici din partea noastră, de unde intrăm acum. O să și opresc să-i fac plinul, să-l avem pregătit pe mâine. Și cam aia e. Aici avem doar diesel. Doar diesel. Hai, chiar la intrare în Vatra Dornei am prins trenul. Suceava, auzi acolo. No, hai că e fain. Aici trebuie să facem stânga cumva. Și am revenit. Suntem aici cu vecinii noștri din Suceava, care au venit și s-au instalat în pădure. Și uite că Dubița-i la umbră. Au trecut 2 ore de când am ajuns și ne pregătim cina. Paste carbonara din nou. Am pregătit setup-ul să fierbem pastele. No, gata și tura a doua de paste, că ieri a fost prima tură. Hai să văd ce ai făcut aici. Hai să vedem. Sunt comestibile? Mai cremoase un pic decât alea de ieri. Robert acoperă motorul. Cât a mai rămas din husă. Tot mai ruptă e pe zi ce trece. Am terminat de mâncat pastele. Și ne vedem mâine, când facem iară o tură moto prin zonă. Nu uitați să ne dați un like, comment, subscribe sau devin un membru.
Buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Vă mulțumim frumos pentru tot. Ciao! Ciao!